Păi am pus un anunț că vreau să-mi fac formație. Și a răspuns frate meu la el. Că m-am hotărât eu să fac formație și am coborât de pe munte și mi-am făcut formație. Asta este adevărul. E frumos, că, adică e mult mai plină de iubire o ciufuleală între prieteni. Păi conflictele și personalitățile diferite nu se exclud, adică nu exclud ideea de prietenie, așa că nu cred că e o problemă. Și eu m-am apucat de scris poezii prin clasa a treia și am încetat, am mai scris poezii prin clasa a cincea, altceva de genul ăsta. Pentru că e mai mișto Bacovia. Pentru bani. Stănescu Overdrive nu sună foarte bine, Nikita Overdrive sună puțin mai bine, dar totuși... Cei care vin la concerte ascultă de mult mai multe ori albumul decât îl asculti tu. Erau copii la nuntă, părinți cu dinți de fier. Avioane de hârtie treceau solemn pe cer. Un înger de-a singur privind în frigidă. Ce frumoasă lumea, ce foame și ce cer. Când ai ascultat Arhanghelsk ultima dată? Nici înainte să iasă și nici acum eu, mi se pare că improvizez, promit să-l ascult și eu îmi dau seama în funcție de cum se uită Robin, dacă trebuie să cânt mai sus, mai jos. Ha? Încurajez criticile negative. Oamenii care au încercat să critique, mi se pare că și-au dat un pic mai mult osteneala să găsească niște argumente decât unii din cei care n-au lăudat. Care n-au lăudat, așa, e fain, ai ce mișto. Mamă, ce critică mișto am citit. Normal că se poate trăi fără muzică. Poți să ai experiențe muzicale și fără muzică. Poți să stai să asculti tramvaiul trecând sau vântul bătând prin sălcii. Am făcut un experiment în care am zis să nu mint deloc, niciodată. Și m-a ținut vreo 3 ani. Și a fost o prostie. Mi-am dat seama că este mult mai uman pentru toate părțile implicate și mult mai coerent și mult mai frumos și mult mai delicat și mult mai progresiv să te comporți normal, adică să minți cu cât și cu minte absolut toată lumea. Vă place cum sună Salut Păsat? Mie îmi place, nu vreau să vorbesc cu numele celorlalți, mie îmi place. Mi se pare neterminat, mi se pare că spre sfârșit o las așa puțin, putea să mai facă ceva, rămâne într-o suspensie. Trece sadul păsat, trece lacul înghețat, trece munți, trece dealuri și mirese prin pat. Trece pământ în sor, trece tibul și mor, trece casă te ia din casa plină de flori. În primul rând că mi se pare foarte pfușărit, deci na, mi se pare evident că va încerca să cânte și... Apreciez faptul că încearcă să o cânte în stilul lui. Sper, hai, facem, mai avem două ore. Inerție, inerție, diluan și bucurie. Oare cine m-a făcut să cred că sunt interesant? Dacă mă opresc, mă ajung iar din urmă. Oameni și râul de dezinfecta. Patriot, nu știu să-mi descriu acest concept în minte. Dar îmi iubesc țara. Arogant. Multă lume spune treaba asta. La noi informație de viza este să faci ce spune Robin, nu ce face el. Ce vă scoate din sărite, vă facă pe net? Doamne, pe câte feluri se poate răspunde, este paralizant. Și eu sunt foarte calm. Mă enervez ușor și îmi trece greu. Mă enervez foarte greu și nu mă trece. Politicienii, nervi, serios, așa exasperare, că nu mai probleme tot timpul. Ah, și scandal din nou, ai luat bani, fraiere, după ce nu mai pot, puneți roboți să conducă țara, vă rog frumos și gata. Scafandrul, regizor sau cosmonaut.